O sală de festivități arhiplină cu elevi de liceu, elevii Colegiului Național Emil Racoviță din Iași, veniți să-i vadă și să-i asculte pe scriitorii Filip Florian și Petru Cimpoieșu. În stânga, chiar lângă ușă, un birou cu frunze, călimară și romanele celor doi expuse. Degete mici, toate bufnițele, povestea marelui brigand, Simeon Liftnicul, roman cu îngeri și moldoveni. Scriitorii s-au așezat la catedră alături de profesoara care a jucat rolul de moderator. Întrebările au fost în marea lor majoritate dinainte scrise, prefabricate, naive, incoerente de câteva ori, dar bine intenționate. Am remarcat buna credință, răbdarea și disponibilitatea elevilor. Discuțiile despre cărțile cult, despre citit și cum poți să ajungi un scriitor de succes, complexele scriitorilor estici versus complexele cititorului din Est, despre inspirație și ce faci atunci când te lasă inspirația, au durat aproape 2 ore. Copiii nu păreau plictisiți. Vă percepem ca un autor pentru care fiecare operă probe este o capodoperă incomparabilă cu celelalte. Însă credeți că v-ați autodepășit după degete mici? Sau celelalte romane au constituit doar o reafirmare a Filip Florian. Nu, oricum nu-s de acord deloc cu termenii ăștia, Doamne ferește, de capodoperă sau de... Nu. Marea mea mulțumire că am reușit să scriu mai ales prima carte, adică atâta vreme am tânjit la a o scrie încât ajunsesem să cred că de fapt n-am să mai scriu niciodată. Faptul că am ajuns să o termin a fost realmente un dar de la Dumnezeu și o bucurie atât de mare și de nemăsurat în nimic altceva, încât restul chiar pălește în fața bucuriei ele. Petru Cimpoieșu. Ultima mea carte sper să o scriu peste vreo 20 de ani. Acum eu scriu de vreo 4-5 ani la o carte, la un roman care încearcă să dea seama despre experiența mea și din anii comunismului și de după aceea. Pentru dumneavoastră care nu ați prins acei ani, este de fapt imposibil să vă poate cineva spune cum a fost. Dacă veți sta de vorbă cu 10 oameni și fiecare vă va povesti cum a fost, veți afla 10 opinii divergente, pentru că, de fapt, asta e viața, e foarte complicată. Filip Florian. Domnul Cipăieș a tot pomenit numărul cărtăresc, el nu se ascunde să-și plângă de mine că dacă nu era român sau din Est, era de încă 100 de ori mai cunoscut. E părerea lui Mircea Cărtărescu. Eu am cu totul și cu totul altă părere. Adică eu, sincer, îi mulțumesc Domnului că stau aici, în Est. Îmi place la nebunie Estul. Cred că e locul în care încă lumile se împletesc. Adică, pe de-o parte, avem acces la tot ce are acces Occidentul azi. Așa, material, ambalaje, culori, net, filme, orice, muzici. Pe de altă parte, încă găsim tot felul de chestii semi-medievale, o mistică din asta care pentru literatură e aur curat. Petru Cimpoieșu. Astăzi se citește puțin și cultura noastră e informată mai mult din imagine. Dar cuvântul îți dezvoltă un anumit tip de judecată pe care imaginea nu ți-l va dezvolta niciodată. Asta e problema. Asta este riscul, de fapt, care vă pândește generația asta și cele care urmează. Și poate omenirea, pentru că nu e o situație particulară. Totul se mută către imagine, cuvântul nu mai are valoarea pe care o avea altădată. Și în felul ăsta, tipul de judecată uman se schimbă și el. Acum nu știu dacă poate e bine. Dar eu, fiindcă am trăit într-un regim foarte conformist ce m-am format, eu sunt un produs a societății socialiste multilaterale dezvoltate. Nu pot să înțeleg de ce tinerii de azi nu mai au curiozitatea de a citi.